Bună dimineața! Neața! Haide! Da, acum ne-am trezit și noi și o să coborâm jos! Și asta este nevastă mea. Și pierbă! Da, și o să coborâm jos. Vrem să mâncăm puțin. Ai făcut ceva de mâncare? N-ai făcut nimic. Vrem să păpăm puțin tel. Și după aia mai vedem ce se întâmplă. Toată nebunia asta, de-aia suntem treze. Adică e 9:30, oricum era. Da, ne-am trezit de la vreo 8 și ceva. Fără Bobo și fără Baby să mă trezească. O să vă povestesc mai încolo cum mă trezește Baby în ultimul timp. Ea nu. Dar da, avem televizor în sfârșit. Hello! Noi din nou în living, ne relaxăm puțin. O să ne apuce cam foamea și ne-am gândit că o să ne apucăm să... Te apuci, iubire mică, pentru că eu am gătit toată carantina asta, mai mult sau mai puțin. Ce carantină ești tu, mă? În izolare, cum îi zice, whatever. Așa că... Da, o să mă pun să gătesc fasole verde. Yummy! Avem și noi, în sfârșit, televizor. E un record mondial în relația noastră. Chestia asta, pentru că noi nu suntem mare fan televizor. Părinții mei erau gen, mă, cum să n-aveți și voi un televizor, așa că... Ne-am hotărât și noi după 3 ani de zile. Să ne facă o surpriză, așa că... Ta-da! Da, bine, cu chestia asta nu neapărat, nu suntem mari fan televizor, dar ne încântă ideea de a avea un ecran mare pentru atunci când o să avem net să ne uităm la Netflix sau, mă rog, la show-uri pe ecran mai mare. Momentan ne uităm la programele pe care le prindem gratuit, pentru că asta e viața. E la jobul de a găti astăzi. Eu, nu știu, mă doare puțin capul, am ieșit mai devreme în grădina unde o și am stat la soare și m-a ars, efectiv, simt că m-a ars soarele. Și am o mare durere de cap, sper să-mi treacă, dar da, mai stăm pe aici, ne mai butonăm televizorul, mai dăm de cap pentru că abia a venit, abia l-am băgat în priză și am dat drumul, așa că vrem să vedem ce și cum. Și da, duc pentru că Baby a făcut mâncare și vreau să pap, iar apoi am discutat noi două că e cazul să... Mergem la magazin pentru că e vinerea mare mâine aici și ei celebrează, cred că anul ăsta cu o săptămână înainte noastră, așa că noi am fi vrut inițial să mergem duminică sau luni, dar având în vedere că e Paștele aici și prima zi de Paște, nu știm dacă o să găsim ceva deschis, așa că trebuie să mergem, cred că o să mergem la Lidl sau la Coop, o să vedem și da, să vedem ce găsim, dar ne mai trebuie și nouă una alta și iar ce am luat data trecută ne-a ținut în jur de 2 săptămâni și ceva. Ne-ar mai fi ținut cam până luni, dar v-am zis, ne-i frică, na, că fiind Paștele și așa, poate nu mai apucăm. Așa că, da. Tot eu. Da, ne-am întors de la cumpărături. Baby face sandwich-uri pentru că n-am mai mâncat. Ca să vă faceți o idee, e 6:55 ceasul și jur că am trecut prin cea mai lungă sesiune de shopping ever, adică nu. Am fost la Lidl, tot a fost ok acolo, n-am avut nicio treabă. Ne-am făcut în mare parte aprovizionarea, dar mai trebuia să iau eu bulion, pentru că vreau să fac, v-am spus de fapt că vreau să fac sarmale și nu le-am mai făcut săptămâna asta, vreau să le fac de Paște, că am zis că tot pică, cu toate că, da, în fine. Vreau să fac sarmalele săptămâna viitoare, practic, și mai îmi trebuia bulion, am zis să-l văd dacă găsesc niște vinete, pentru că ne place tare mult salata de vinete și nu facem chiar așa de des, așa că, da, și am vrut vinete la borcan, pentru că mi s-a mai întâmplat aici să iau vinete, pur și simplu, leguma, și să le cou acasă, doar că nu mi-au ieșit, adică ieșeau foarte amărui, așa că am rămas cu sechele de la chestia asta și mi-e frică să le mai cumpăr așa. Apropo, am luat semințe de vinete și o să vreau să plantăm curând, sperăm noi. Așa, și în fine, mai îmi trebuiau mărunțișuri din astea,
făină, că nu găsiți în la Lidl. Și am zis că hai că o să intrăm, vedem noi într-un magazin mai aproape. Da. Nu intrasem în magazinul ăla până acum și vă dați seama că nu am găsit nimic. Am stat la coadă pentru că așa e acum să stai la coadă o grămadă, vă dați seama. Am stat, cred că cel puțin o oră la coadă și când am intrat în magazin am găsit absolut... Bă, dar niciun produs din ce am avut nevoie. Am ieșit, bine, am luat decât ridichii și te-am mai luat. Saș de gunoi și bureți de bucătărie pentru că asta e ce am găsit și ia, atât. Și s-a făcut deja 6 fără 5. Via cum face să păpăm, adică face sandwich. Sunt aici cu Popo. Am mai luat niște semințe, chestii, pepene, vinete, niște floricele, o să vă arătăm noi. Am găsit la Lidl și... Ce faci, Popo? La Lidl și niște ghivece, bine, un set de 3 ghivece așa lipite, în care vreau să vedem, mai băgăm una alta. Și da, cam așa. Mâine mai așteptăm o comandă, niște chestii pentru grădinărit și cred că o să vloguim și mâine. Vrem să ne ocupăm puțin tel, așa, cât putem, cât ne permite bugetul momentan. Oh, fraților, e o căldură, adică sunt gen aproape 22 de grade. Ghici ce? Astăzi, când am ieșit, eu și Alina, băi, noi ne gândeam că o să fie lume, adică nu o să fie lume, gen ca de obicei, 2-3 inși maxim, vezi pe stradă. Nu. Erau, dar nu erau gen să se ducă la magazin ca noi sau să vezi ca să ai de treabă. Erau plecați la plimbare, adică se vedea clar și eram gen, bă, pe bune, adică... Ce e asta? De ce? Mică, ce faci aici? Am făcut sandwich-ul și acum mai fac mâncare la Bobo. Da, faci spanac pentru Bobo. Ce părere ai de toată lumea care a fost astăzi afară? Nu opream cuvintele. Am rămas efectiv amândouă mască, deci nu ne așteptam să vedem atât. Băi, nu e nimic greșit să îți faci o plimbare sau să ieși, dar era... Full, era plin, deci am vorbit cu mami la telefon și nu Londra spunea că nu e nimeni pe stradă și aici era plin, frate, plin. Deci nu, nu. Așa, scuzați deranjul, avem pe aici cuțite, chestii. Am luat iepurașii ăștia doi, nu știam dacă au gust diferit, da, și sunt pe Nintendo, nu știu de ce și i-a pus acolo. Nu știam dacă au gust diferit, pentru că i-am luat în grabă, dar au fost doi la o liră și am zis să-i luăm cu paștele și toate cele. Astea sunt ghivecele, adică ghiveciu, dar e practic 3 într-1 pe care v-am zis. Are farfuriuțele lui, gen. Și da, cam așa vine. Nu mai știu cât am dat pe ăsta. Cred că era în jur de 5 lire. Mai găsisem unul gen așa separat, dar era 1,5 lire și așa am zis că îl iau pe ăsta fiind mai mare, pot spun ori 3 plante diferite, ori același tip de plantă, gen și sau mai mult. Și dacă o să mai găsesc pe viitor, poate o să mai iau, dar na, vreau să văd cum o să fie. Astea sunt semințele pe care le-am luat. Avem aici vinete, avem pepene și roșii cherry, a da, și ridichii, pentru că ne plac. Am luat și floarea soarelui gen normală, cealaltă pe care o avem e pitică și deja a dat, așa că da, când o să o punem pe aia în curte o să o plantăm și pe asta în recipientele pe care le avem, pentru că nu mai avem pe masă, dar mai am câteva recipiente de plastic, o să vedem noi. Astea nu știu cum se numesc, da, eu denumirile la plante în română nu le știu, asta cred că e gura leului, asta da, cred, nu știu. Da, am luat două gen guraleului și asta, ce e asta, bebel? Cine? Macarena Mix Sweet William. What? Asta. Dar ăsta e numele în latină și așa că puteți sunt, să... Sunt garafe ptice, baby. Da? Nu știu. În fine. Mie mi-a plăcut cum au arătat, așa că le-am luat pe astea. Aveau mai multe, bineînțeles, dar am zis că să ne limităm la asta și după aia o să mai vedem. Acum vrea să exploreze așa tot. Dacă ne vede pe noi pe geam, el vrea să iasă, v-am povestit pe Instagram, el vrea să iasă direct, să meargă la noi afară, gen, și știe că n-are voie. Trebuie să luăm neapărat o perdea pentru acolo. Da, s-a întrerupt mai devreme, ziceam că trebuie să ne luăm perdele, ceva de genul, nu mai știu. Am păpat...
Aseară am rămas fără baterie și până am încărcat noi camera și așa mai departe lui baby, a fost somn. Da, un somn din ăla, m-a pus să mă culc la 10. Așa că da, acum dimineața asta n-am făcut foarte multe, dar am făcut ce mai era de făcut prin casă, adică am, cum îi zice, am schimbat lenjeria, am făcut curat la Bobo, adică i-am făcut, bine, îi facem zilnic, dar mă refer că o dată sau două ori pe săptămână facem super intens, adică îi dezinfectăm cușca, mai exact. Ce am mai făcut? Am mâncat. Și am băut? Da, suc. Eu încă mânc? Da, ea încă mănâncă și mănâncă o nectarină. Ne-am schimbat, am salopetă pe mine, dar vreau să ieșim un pic. Dar suntem, nu știu, mi se pare că suntem cel mai dressed up, că nu ne-am îmbrăcat niciodată, adică nu ne-am stresat să ne îmbrăcăm, dar acum, fiindcă e cald afară, apropo, sunt 24 de grade, am zis că hai să ne, nu știu, să ieșim un pic și să stăm în grădină, mai luăm aer și mai luăm și noi vitamina D, pentru că, da, dacă nu ieșim, bine, nici nu vreau să ieșim, dar măcar să profităm de curte. Hello! Baby, pe jocuri nu se simte bine, o doare burtica. Ne-am trezit astăzi pe la vreo 9:15, ceea ce e un mare record. Am ochii, mă mănâncă ochii foarte rău. Eu, bine, motivul pentru care m-am trezit așa târziu e că, bine, baby, nu știu de ce s-a trezit așa târziu, că m-am apucat de la 10 în pat. Eu am fost rupt aseară, da. Am dormit, am, nu știu ce s-a întâmplat cu mine ieri, dar am dormit mult. Eu m-am trezit la vreo 5 de dimineață din cauza la toate alergiile mele și nu n-am putut efectiv să dorm până pe la 7:30 și de aia am recuperat alea 2 ore, gen până la 9, de la 7 până la 9:15, gen. Da, aia a fost problema, mănâncă ochii, strănut, da, alergia mea nu e tocmai ok și m-am apucat să citesc aseară pe net pentru că n-aveam ce face și spune că la chestia asta cu alergia, cu polenul și așa mai departe, simptomele pe care le am eu sunt probabil și din cauza, adică am un fel de alergie și la mâncare și e posibil să fie triggered, nu știu cum să-i zic, declanșată din cauza alergiei de la polen. Da. Urăsc când mi se întâmplă asta pentru că sunt așa, gen, nu pot să dorm, mă trezesc. Da, citește la... Citesc prostii de România. Prostii pe Facebook sau cine știe ce și o amuză. Da, și am venit să stăm un pic aici pentru că ne-am încins la soare, doar că aici mi se pare frig în casă, adică e o diferență puțin cam mare. Da. Te iubesc. Și eu te iubesc. Ne-am hotărât ce facem pentru că ne e super foame. Facem pizza? Facem pizza, da. Am fost ieri la magazin, nu am găsit făină, dar mai am. Acum să zic că avem făină. Avem făină, dar nu o să facem mult. Bă, două, nu. Pentru că noi de obicei când facem câte 4-5 pizza și ne ține și a doua zi și așa mai departe, dar nu are rost pentru că, na, nu vreau nici să facem mult. Ajunge. Așa că o să fac în calitate mult mai mică și... Mai vedem. Da. Ne foame și nu știm ce să mâncăm, adică n-am chef să facem cine știe ce și, na, pizza zicem și noi, acum că e o idee. De mâncare și bună. Da. Vrem o pauză. A, da, și ne-am dat din floricele, uitați aici floarea soarelui. Yay! Și aici a dat, la fel, da. Yay! O să vă arătăm când o să crească mai multe, dar cam asta e măsuța cu toate chestiile de grădinărit. Zambilele nu sunt ok, asta a trebuit, adică asta de fapt s-a uscat, asta nu mai crește și nu mai face nimic și mai aveam un bulb micuț, ăla s-a, nu știu, s-a sfăiegit, nici nu i-am pus cine știe ce apă, dar na, asta e. O să vreau să văd dacă din asta o să pot să prind niște semințe sau ceva. A dat și un pic din usturoi, adică a făcut mustăcioare, așa, nu știu cum se numesc, dar da, aici am mai pus niște bulbi de... iris
Și mai am și eu în living niște bulbiară pe care vrem să-i punem în grădină după ce o să-i amenajăm și așa mai departe. Dar da, sunt super încântată de floarea soarelui, nu mă așteptam să crească chiar așa. Chiar așa repede. Mă apuc de pizza, fac coca, na, ca de pâine v-am mai explicat în vloguri trecute, dacă sunteți interesați, dar pur și simplu coca de pâine. Cred că am drojdie. Da, mă simt ca românică peste tot pe Facebook, chestia românii obsedată de drojdie. Eu nu prea găsesc, adică n-am găsit niciodată drojdie din aia la plic și asta e ce am găsit de mult. Da, ce am găsit de mult, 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 așa că o să pun un pic din asta. Nu am din aia la altă, dar da, n-am făcut niciodată, cred că, cu din aia, gen, la cubulețe sau ceva de genul, pentru că n-am găsit. Am coca la dospit și mi-am scos aici, așa îmi fac de obicei, îmi scot toate ingredientele atunci când fac pizza, decât pun ce trebuie. Am aici sos, am făcut, nu am bulion, așa că am pus chestia asta, stați așa că vă arăt imediat. Chestia asta, care, nu știu, scrie în italiană, l-am luat de la Lidl de mult, din prima tură când am fost, când încă eram în Londra, polpa de pomodori. E ca un fel, adică sunt chopped tomato, sunt roșii tăiate, dar sunt mai în pulpă, practic, așa că e similar cu bulionul și cred că o să pun din ăla și la sarmale. Și am pus aici un ou, puțină pulpă de tomate, practic, cu cimbru și sare și da, eu cam așa fac sosul ca să pun, să întind peste pizza. Am aici ciupercuțe, le-am luat congelate, am luat vreo 2 pungi de la Lidl pentru că celelalte, dacă le iau fresh, expiră în maxim 2 zile, așa că, da, n-are rost. Avem aici mozzarella, ardei gras și, cum îi zice, cașcaval ras. O să punem și ceva șuncă de pui sau ceva peste, dar aia încă, de fapt, e dincolo, nu am pus-o aici. Da, o să vedem. Dar dacă am atât e ceea ce avem, nu avem măsline sau porumb sau alte chestii, așa că we work with what we... Vreau să punem aici niște... Să pun pământ în chestia asta, e de la ouă, și să plantez câteva semințe de pepene, rubeniță sau ce e asta. E lubeniță. Da. Nu o să le punem pe toate pentru că o să fie probabil câteva semințe, dar vrem să punem măcar 3, să vedem dacă ies, iar apoi o să mai punem un pământ, vedem noi. A dat aici, ăsta cred că e iris. Și mai avem câțiva dați, încă unul aici și încă unul aici și dincolo, da. Hello, lume, am plantat în chestiile astea 3, nu știu dacă se văd, astea de aici. O să vă arăt imediat că nu pot să țin minte cum se numesc și nu știu denumirea română. Și am plantat în altă casoletă niște pepene. Dar n-am plantat tot nici din flori, nici din pepene, pentru că na, vrem să vedem cum merge, iar apoi o mai vedea noi. Pepenele îmbelam afară că vreau să, na, să-l mai prind puțin soarele în curte și apoi să-l aducem aici. Dar asta e ceea ce am plantat, garofițe de astea, cred că se numesc, Macarena Mix, și în latină e Dianthus barbatus. Da, m-am pus cam jumate din semințe. Vedem ce iese, alea le am în sufragerie. De zambila asta o să ne ocupăm acum să o aruncăm pentru că nu avem ce să-i facem și recipientele o să le păstrăm pentru altceva. Atât, o să mă duc să iau pentru că am lăsat coca la dospit afară. Vreau să mă duc să o luăm și să mă apuc de pizza pentru că am aici toate astea pregătite, iar apoi o să mai vedem ce mai facem. Chestia asta aminte cum. Yay! Asta, de asta vă spuneam de fapt ieri, adică tot în vlogul ăsta, dar în fine. Da, e o mașină de tuns iarba pentru că o să ne trebuiască, mai ales că avem puțină grădină în față și în spate. Și chestia asta, care e, nu știu cum se numește, pur și simplu pentru tăiat boscheții, pentru că în spate de tot și în, la grădina din față avem guard view. Așa că, da, bine, aia nu cred că o să punem în funcțiune acum, dar trebuie să vedem dacă funcționează și eu sunt aici în procesul de făcut pizza. Una e gata, e acolo, pe care o să o păpăm acum pentru că ne e super foame. E deja montată. Ok. Și cred că o să și tundem iarba.
astăzi, pentru că e, nu știu dacă se vede încolo, dar e puțin cam foarte mare, mai ales în spatele grădinii, pentru că aici în față, să știți că avem vreo 5-6 porumbei care vin dimineața și ciugule iarba, deci e un pic mai răruță. Încă montăm toată chestia asta. Nu am tăiat în viața mea iarba, deci sper să funcționeze. Asta e unde o să se strângă tot toată iarba și cred că trebuie pus undeva în spate, nu știu, că baby se ocupă momentan de toată chestia, dar da, cam așa arată și sperăm să fie totul ok. La noi împotrivă momentan e haos, aici am toate semințele, chestii și aici se ocupă baby de montare, aici e bateria, am vrut neapărat să fie pe baterie din asta reîncărcabilă, pentru că dacă luăm cu de la întrerupător sau cum îi zice, cu cablu, nu e nimic greșit cu asta, doar că grădina e super lungă și ne-ar fi trebuit cine știe ce, adică peste cel puțin 6 metri, pe puțin, cablu, așa că n-avea rost, plus că ne-am fi încurcat în el și așa noi nu suntem, n-am tăiat în viața noastră iarba, asta e ideea, așa că urați-ne succes, o să vă arătăm dacă reușim să facem chestia asta. Ești azi. Cuminte? Foarte cuminte, cel mai cuminte, spune. N-am tăiat nici măcar un sfert din iarbă, adică iarba noastră în fața grădinii din spate e acceptabilă. V-am zis că avem porumbei, nu știu dacă am menționat mai devreme, vreo 5-6 porumbei dimineața vin și toacă iarba, deci e ok, dar în spate e gen până la genunchi. Și da, am stat cred că o oră și eu și baby am dat ture cu mașina, dar bineînțeles că s-a dus bateria, că na, dacă e pe baterie, ăsta e un minus practic. Dar e ok că măcar luăm o pauză, nu știu dacă o să facem asta sau toată grădina, pentru că nu am făcut nici măcar un sfert și e ora 5. Da. Dar în rest e frumos, afară e cald, sunt 24 de grade, e bună bobă. Și cu ocazia asta, că tot luăm pauzele, baby, e prin bucătărie, o să vină și ea, mai venim și mai stăm un pic și cu bobo, pentru că e gen, unde sunteți toată ziua, de ce nu sunteți lângă mine? Așa că, na, venim, ne mai șcăm cu el. Mergem înapoi la treabă, iar venim, ne mai jucăm cu el, mergem înapoi la treabă și tot așa. Așa că, da, oricum afară e super frumos, e super cald, 24 de grade, adică n-am mai prins vremea așa, poate greșesc eu, dar nu prea am mai prins vremea așa în aprilie de foarte mult timp. Adică a fost cât de cât cald anii trecuți în aprilie, dar ori ploua, ori era friguț, ori, da. Așa că momentan o să așteptăm să se încarce bateria. Stăm, ne jucăm cu Bobo și mai tăiem iarba. Nu am reușit să tundem toată iarba. Mai avem nevoie de încă o zi sau două, probabil. Bebel mănâncă aici o nectarină. Acum am venit jos în living să aerisim și să strângem un pic pe aici, pentru că am fost aici cu Bobo toată ziua și da. Da. Noi am venit decât să ne jucăm cu el. Acum el e sus, o să mergem imediat la el pentru că cere la nani. Da. Avem vase de pus la locul lor. Astăzi a fost o zi din aia super haotică în care... Nu știu. Da. Vreau să aerisim aici un pic pentru că, na, s-a făcut cald și stuffy, nu știu cum să zic. E așa gen umezeală pentru că am stat și noi și Bobo și am stat numai cu geamul închis pentru că, obviously, mă rog, Bobo. Și da, astăzi a fost o zi din aia în care am încercat să facem de toate și n-am dus nimic până la capăt, în afară de pizza. Pizza e singurul lucru pe care l-am terminat astăzi. Vrem să ne uităm, cred că vrem să ne uităm un pic la televizor, măcar, nu știu, să avem gen 10-15 minute în care ne uităm și eu vreau să șterg puțin pe aici pe la canapea pentru că noi punem, de fapt, lui Bobo aici o față de pernă pentru că prosoapele a început să le ciugule și nu vrem să înghită ceva, dar da, îi punem o față de pernă ca să nu facă chiar așa multă mizerie pentru că face căcuța sau zgârie canapeaua și ia. Am apărut și eu aici, oameni buni. Da. Și mă uit la un chelus. Și să sperăm că ne terminăm totuși activitatea. Eu o să mă apuc să șterg canapeaua, că m-a apucat că ora canapeaua. Asta. Oh my god, e deja ora 10, da. Deci nu stă mai mult de 15 minute, că trebuie să băgăm copilul la nani. Ia-ți mânuța. Da.
A venit Suza Bobo. E deja 10:30. Pentru că oricum nu mai găseam la ce să ne uităm și Bobo acum s-a calmat, dar începuse practic să țipe. Pentru că era gen, de ce nu sunteți cu mine? De ce nu ne culcăm? Că e ora mea de somn. Bine, acum că am venit în cameră, e jucăuș gen cu jucăria lui B. Dar da, o aștept pe baby, că ea s-a dus să fumeze. Și da, sper să pot dormi și să nu mai am treabă cu alergia. Bună, Bob! Ce faci tu, iubitul meu? Ce faci tu, iubitul meu mic și alintat? El vine la alintat, da, păpușa mea mică și frumoasă. Dragostea mea! Așa face când vrea să-i mai zic. Hello, mai apar și eu aici să mai vorbesc și eu din când în când, că nevastă mea vorbește mult. Da. Și am zis, poate că ar fi cazul să mai schimb și eu două vorbe cu voi. Da, deci l-am băgat pe Bobo înăuntru, ne-am pus și noi în pat. E ora 11 seara. Și o să ne punem la nâniță. Așa că... încheiem vlogul aici. Să mai vorbesc cu cineva să mergi. Păi da. Încheiem vlogul aici și ne vedem în videoul următor. Vă pupăcim! Vă pupăcim!